Cred că în momentul în care ești pe linia ta predominantă, cred că ăla e momentul în care e ca și cum ai fi o afacere care merge și Dumnezeu vrea să investească în tine, că n-ar investi și tu. Pentru că am investit și eu și pentru că am rămas pe trasa corectă. Dacă eu probabil m-aș fi dus hăis, către a sta la bere mult timp seara fără să... Ești ca o afacere care declină. Cine vrea să-și investească banii într-o afacere care să duce în cap? Dacă mai galopezi pe unda asta spirituală și vezi că fericirea ta începe să fie din ce în ce mai mare făcând activitatea respectivă, este posibil ca la un moment dat să vină și intervenția divină dacă munca ta, pasiunea ta se răsfrânge cumva și în a contribui în viețile altora. Dragii mei prieteni, am o surpriză pentru voi. Sunt aici cu Radu Constantin, care și-a promovat bunăstarea interioară, lumea lui spirituală și lumea lui profesională mai mult pe YouTube și a început să fie un om care să susțină, gândește diferit, a fi diferit și a susține comunitatea noastră, mai ales din România și ulterior în viitor și internațional, un proiect pe care vrea să-l energizeze și să-l îmbrace pentru fiecare om pregătit să se responsabilizeze în a fi mai mult azi decât a fost ieri. Radu, știu că nu știi despre ce o să vorbim în acest interviu, însă vreau acum să te provoc să scoatem dinăuntrul tău și dinăuntru meu, că nici eu nu știu cum o să te conduc, dar sper să iasă ceea ce ne dorim și pentru oamenii care o să te vadă și o să ne vadă, cum, de ce și când ajunge creația și creatorul să se manifeste prin om. Wow. Acum, pentru că tu ai făcut niște lucruri din vocație, le-ai făcut din pasiune, le-ai susținut dintr-o proprie energie interioară, fără să știi rezultatele, fără să știi ce o să urmeze, că o să primești bani, că o să primești vizualizări, că o să primești faimă socială sau alte bunuri din astea sociale, totuși tu te-ai pus pe un drum și pentru mulți oameni ești un exemplu de inovație și de disciplină și de consecvență și de risc în către ceea ce te apuci. Așadar, cum, când și de ce la unii oameni ajunge această parte creativă, cum funcționează ea din cercetările tale pe care tu le-ai făcut până la această vârstă frumoasă de 28 de ani, să propui tinerilor, oamenilor, bătrânilor, când creația și creatorul se poate manifesta prin această entitate trupească pe care noi o împrumutăm în această existență. Bun. Mișto întrebare. E fain că o aud acum prima dată. Pot să fac o referire cumva la sentimentul pe care eu îl simt în momentul în care sunt în acțiune. Și îți dau un exemplu de moment în care sunt în acțiune. De exemplu, când sunt pe scenă și vorbesc, de foarte multe ori, pur și simplu simt că nu sunt doar eu cel care vorbește. Și care e fenomenul prin care tu simți că nu ești doar tu? Unde este? Unde se află? Cum îl percepi? Pur și simplu este ca și cum gura ta vorbește și pe tine te surprinde cât de bine vorbește. Este ca și cum... Dar asta nu se întâmplă la alții. Unii au un dar sau poate un mic har. M-am gândit de multe ori dacă este doar un har al vorbirii sau se întâmplă lucrul ăsta pentru că poate am citit destul de multe lucruri de-a lungul vieții și poate am un vocabular destul de dezvoltat și reușesc să leg foarte multe idei. Dar senzația pe care o simt și dăruirea cu care vorbesc și feedback-ul oamenilor pe care l-am după, eu efectiv îi simt pe oameni hipnotizați. Iar eu nu pot să hipnotizez oameni. Nu pot să mă uit la ei și să zic, pam, acum mă ascultați. Pur și simplu este o energie care se lasă în momentul respectiv și am avut săli întregi de, nu știu, 400-500 de oameni și mă vezi cum arăt, cu tatuaje, cu nu știu ce, adică niciodată nu m-am prezentat la costum sau areva, adică am primit o judecată inițială gratuită în momentul în care am vorbit. Dar după ce m-am apucat efectiv să vorbesc, foarte mulți oameni după au zis, bă, ai fost genius, efectiv. Fără ca mie să mi se pară că am făcut ceva extraordinar. Și pun asta pe faptul simțirii și al momentului în care eu zic și îmi vine să le zic, știi, men, că nu știu cum să-ți explic, dar n-am fost doar eu, adică da, am fost și eu, sunt acest mesager cumva antrenat, că am citit, că bla bla bla. Dar poziționându-mă, cred că pe traiectoria corectă a vieții mele și cumva pe misiune, dacă ar fi
ca noi să avem o misiune. Încă nu știu dacă viața e doar să fie viață sau dacă avem vreo misiune, încă sunt în cercetare în zona asta, dar cred că în momentul în care ești pe linia ta predominantă, cred că ăla e momentul în care e ca și cum ai fi o afacere care merge și Dumnezeu vrea să investească în tine. Că n-ar investi și tu. Pentru că am investit și eu și pentru că am rămas pe trasa corectă. Dacă eu probabil m-aș fi dus hăis, către a sta la bere mult timp seara fără să... Ești ca o afacere care declină. Cine vrea să-și investească banii într-o afacere care să duce în cap? Nimeni. Cred că așa gândește și ideea de divinitate și se uită așa și zice, ok, păi ăsta văd că se duce în cap, investim bani în el? Nu, hai să-i dăm o atenționare. Clink, clink, my friend, uite, te-ai uitat la video nostru acum, știi? Poate să fie niște momente în viață în care pur și simplu primești niște semne că ar trebui să te întorci înapoi pe trasa corectă, pe trasa sufletului tău. Și atunci, tu când spui de această direcție sufletească, care ar fi, pentru că e greu de pus în cuvinte, chiar și lumea religioasă e foarte ușor de abordat în direcția asta, însă prin percepțiile tale, cum un om știe, cum ajunge să știe că poate să creeze din el cu puterea Creatorului? Cum un om știe că poate să creeze prin el cu puterea Creatorului? Da. Trebuie să se ducă, ce să facă, să se roage. Cred că inițial, hai să spunem din ceea ce știi, da, nu din ceea ce crezi. Inițial ai nevoie de un moment de introspecție ca să vezi cu adevărat ce vrei tu să faci, ce cauți aici, what's the deal, să nu te mai ducă, ai făcut asta. Da, okay. Să nu te mai ducă valurile dintr-o parte și din alta, că zice un prieten, bă, cred că ar trebui să te faci doctor, eu cred că tu ar trebui, dar uite că ăla face bani și tot noise-ul ăsta din cap, cred că ar trebui cumva să-l dai așa ca Moise la o parte, știi, și să începi să îți asculți tu interiorul tău și să vezi, bă, eu ce aș vrea, frate, să fac? Ce aș vrea să încerc eu? Ce mi-ar plăcea să fac? Nu știu, hai să încerc niște lucruri, să văd de unde izvorăște un pic de fericire din interiorul meu. În momentul în care identifici de unde izvorăște niște fericire, este posibil ca în acel moment să fii pe o trasă cât de cât corectă. Pe o undă spirituală corectă. Dacă mai galopezi pe unda asta spirituală și vezi că fericirea ta începe să fie din ce în ce mai mare făcând activitatea respectivă, este posibil ca la un moment dat să vină și intervenția divină dacă munca ta, pasiunea ta se răsfrânge cumva și în a contribui în viețile altora. Adică dacă reușești să-i faci împliniți și pe alții și să-i fericești și pe alții, nu să te fericești doar pe tine. Era un cleric musulman, Anton Pani a tradus scrierile, Nasratin Hoxha, îl numea în România, și Mullah Nastru din lumea arabă. Și zicea că una dintre cele mai frumoase lucruri în viață pe care el le-a dedus, fiind un înțelept la vremea aia, în anii 1100, zicea că cel mai bun lucru pe care tu poți să-l faci ca om este să faci ceea ce este util altora și plăcut ție. Nice. Și îmi dau seama că din ceea ce a spus el, de fapt el îmbina partea de creativitate cu ceea ce ai spus mai devreme, că atunci când contribui altora e o energie care începe să curgă constant prin lăuntrul tău. Da. Cred că intră în zona de beatitudine aproape. Să simți că ai reușit prin forțele tale să-i faci pe alți oameni fericiți. Nu știu să o explic prin cuvinte ca și sentiment cum se simte. Și atunci o să vină oameni în jurul tău și o să spună am altă părere, am altă sugestie, am altă direcție, o să-ți dea o altă energie pe care cumva o să o scade de energia pe care tu ai acumulat-o în tine prin introspecția făcută la munte sau în beci unde stai și energia aia o să fie uneori dispersată. Corect. Cum, din experiența ta, ar trebui să se întâmple ca omul să revină la acea energie semisacră sau divină ca să se reapuce din nou să dea din aripi? O să-ți dau o conotație din lumea un pic mai tehnică și anume dintr-o carte care se numește Start with Why, începe cu de ce. Așa. Eu mereu când încep să fac niște lucruri îmi pun dese întrebări de ce. De ce vrei să faci lucrul respectiv? Care este finalitatea? Ok, te-ai apucat de DJ-ală, da? Dau un exemplu din viața mea personală acum. Dar de ce te-ai apucat de asta? Care-i scopul? Care-i finalitatea? Ce-ți dorești să obții pe parcurs? Păi îmi doresc prin muzica mea să fericesc și alți oameni și cumva să le dau un vibe bun.
Ok, dar de ce vrei să le dai tu un vibe bun? Cine ești tu să le dai un vibe bun? Adică care e? Cine te crezi? Da, de ce? Nu poate să le dea altcineva? Nu poate să-și dea singur? Da, nu poate să-și dea singur sau să fie alți DJ care le dau un vibe bun. De ce să le dai tu un vibe bun? Ar fi incapabil să-și dea singuri. Da, de ce crezi că tu te-ar pune pe tine Dumnezeu acolo în fața lor? Cântele. Pentru că eu simt că în momentul în care sunt acolo, pur și simplu îi văd pe toți fericiți și eu cred că pot să contribui să-i fac și mai fericiți. Da, dar de ce și așa mai departe. Și cred că dacă reușești să te duci pe trasa asta cu de ce până obosești, în momentul în care vine cineva la tine, tu ai răspunsurile la DC-urile tale, vine cineva la tine și spune, bă, eu nu cred că e bine ce faci tu, că nu cred că ai luat-o pe calea potrivită. Dar tu ți-ai răspuns la toate DC-urile. El nu are cum să vină la tine să zică că nu e bine când tu ți-ai răspuns la toate DC-urile până ai obosit. Având alte valori, alte crezuri, alte experiențe, alte conjuncturi în viața lui și atunci nu are pertinența necesară să o facă. Exact. Și în cazul în care se întâmplă ca totuși, că mie îmi place să culeg informații de la toți oamenii, nu să-i cred, dar să-i ascult. Adică, ok, este posibil ca tu să ai o părere pertinentă, nu zic nu. Până în momentul în care eu nu o iau acasă cu mine să o analizez, oricum nu o analizez aici, probabil aici maxim pot să o simt, dacă e în contrast cu valorile mele sau nu, dar o iau acasă și mă gândesc la ea și zic, păi, stai așa un pic, ce a zis Alexandru, frate? A zis asta. Se aplică pe ce spun eu? Are o părere bună, n-are o părere bună? Da, de ce? Și s-ar putea să-ți dau și un mesaj. Bro, dar de ce ai spus tu asta? La ce te-ai gândit când ai spus asta? Care sunt considerentele pe care tu le-ai adus în discuție când mi-ai spus părerea ta? Și căutând cumva care sunt considerentele lui, să nu mă suprapun cumva cu fricile lui, să nu mă suprapun cu credințele lui sociale și așa mai departe. Adică nu vreau ca părerea lui să vină dintr-o incapacitate de a lui de a face lucruri răsfrâns asupra mea, ci vreau să vină dintr-o obiectivitate și e posibil ca unii oameni să aibă niște păreri obiective și bune despre tine. Tu aici ai adus de fapt o supraobservație a unor momente simple pe care le analizezi pentru că e necesar să o facem ca să putem să știm de ce am reacționat încât să putem îmbunătăți o condiție interioară încât să ajungem la o parte din creație să se manifeste de la Creator prin noi. Exact. Și atunci când un om nu caută aceste momente și stă pe social media și pe Instagram și pe TikTok și pe Shorts și dă acolo și nu se vede, nu vede că acea entitate încă respiră până într-o zi, ce face? Ce șanse ar avea? De ce ar trebui să se apuce în afară de două palme peste ochi? Lui însuși. Eu am niște tool-uri eu am avut problema. Gândește că eu sunt un om de social media, adică eu trebuie să stau pe social media, adică sunt aproape 2 milioane de oameni care mă urmăresc pe mediile sociale adunate și eu trebuie să fiu acolo cu ei, să le arăt bucată din viața mea și așa mai departe. O parte utilă vieții lor. Și am și eu momente când mă fură flama. Cu siguranță am momente când mă surprind pe mine, când dau scroll. Și vezi tu că merge și nu știi ce faci și acolo. eu sunt la un moment dat, bro, ce faci? Ai 20 de minute de când dai scroll, nu te-ai săturat. Dopamina o vrei să-ți fie numai în tavan toată. Primind o sursă foarte mare de informare și de informații și de momente prin scroll, da, că ai acces la o sumedenie de momente pe secundă, îți este greu să te dezlipești de acolo și să spui ok, gata, ia să fac eu ceva, pentru că cantitatea de dopamină pe care tu o vei simți nu va fi în egală măsură cu ce ai simțit acolo, că de unul ai râs, la unul te-ai uimit, la unul te-ai surprins, la unul te-ai speriat, adică hormoni diferiți. E un amalgam de emoții și de hormoni în momentul în care tu dai scroll pe care viața ta poate nu le aduce, pentru că nu e atât de palpitant să te pui, de exemplu, să scrii la un proiect. Nu e atât de fun. Nu e amuzant să stai să scrii la un proiect. Mai bine te uiți la viața altora. Mai bine te uiți la viața altora, și atunci cei care se uită la viața altora nu cumva ajung mai mult să execute ideile celor care sunt creatori? Cu siguranță ajung să fie foarte influențați și suntem influențabili în fiecare zi de stilurile de viață ale altora și de ce pozează ei. Că eu spuneam că suntem o generație tristă, dar care pozăm fericirea, știi? Adică
nimeni nu o să pozeze pe internet că să simte Dramele nașpa și drame, doar Radu Constantin le mai pozează, mai face câte un video din ăsta lacrimogen. Nimeni nu o să spună treaba asta și o să ajungi în punctul în care o să crezi că viața ta este mizerabilă și că viețile altora sunt extraordinare și că tu niciodată nu o să reușești să ajungi în punctul ăla și uite așa nu te mai apuci de treabă. Ceea ce e utopie. Ceea ce e utopie, da, pentru că vă zic eu sincer, care trăiesc în mediul ăsta și ne știm cu toții între noi, nimeni, nu că 90 ceva, nimeni nu are o viață perfectă, nimeni. Tot ce se vede pe social media este doar un 20-25% din ce există în realitate. Și ei mănâncă pateu, mulți dintre ei mănâncă pateu, mulți dintre ei plâng, mulți dintre ei sunt depresivi, mulți dintre ei nu au mașinile pe care le arată și așa mai departe. Dar te fac să crezi că le au și că au această viață perfectă, băgându-te pe tine în această furie și vinovăție că tu nu ești capabil și nu poți să faci ceva. Și atunci ar putea cei care văd acest video să caute să trieze pe cei pe care îi urmăresc, încât să fie ajutați de către cei care îi urmăresc să ajungă ca, creația din ei se manifeste mai mult. Clar, da, eu le zic oamenilor că social media e ca un cuțit. În egală măsură cu un cuțit poți să omori un om, poți să tai niște pâine, să-l ajuți pe om, știi? Adică funcționează în ambele sensuri. Foarte bună metaforă. Și cred că se promovează cumva și ne intră foarte des în cap că succesul înseamnă bani și stare financiară bună, pentru că asta vedem preponderent. Când eu consider că succesul înseamnă bani, înseamnă stare financiară bună, dar înseamnă și liniște sufletească, a-ți găsi pasiunea, a contribui în viețile altora, a fi fericit și așa mai departe. Adică elementele astea două care se promovează ca a fi complet, de fapt nu înseamnă totul, știi? Este un cuvânt pe care noi l-am luat în română din greacă, entuziast, care vine de la en theos sau în theos, în Dumnezeu, în care putem să vedem unii duhovnici, unii preoți, unii călugări, diferiți oameni religioși din diferite culturi, în care ei intră într-o anumită stare de entuziasm când citesc din Evanghelii, din Coran, din alte cărți sacre și atunci găsesc acel drum creator care se manifestă prin ei de la însuși Creatorul Suprem. Și atunci oamenii care văd acest lucru, enoriași care văd acest lucru pe internet mai nou, că acolo au început să-și pună mulți dintre ei trăirile, nu știu cum să asocieze, nu știu ce să facă cu acea trăire a unui preot sau călugăr care a intrat prin entuziasmul acela de a vorbi cu însăși divinitatea la o slujbă. Cum poți să aduci această manifestare în viața unui om simplu care se trezește dimineața, trebuie să meargă la muncă condiționat de job, care să trăiască aceeași zi, cum a fost și ieri, cu acel entuziasm pe care preotul îl întâlnește când a pus mâna pe un citat din Evanghelie? Da. Eu consider că dacă vrei să ajungi la acest entuziasm, ai nevoie mai întâi să-ți cucerești corpul. Și când spun să-ți cucerești corpul, mă refer la conotația lui chimică. Așa. Și anume, dacă tu mănânci doar junk food, dacă nu faci sport, dacă mănânci seara înainte să dormi o ciocolată, nu ai cum să te trezești a doua zi dimineață entuziasmat. Este imposibil, pentru că fabrica ta va trebui să muncească ca să scoată acele lucruri și să te aducă pe tine la o stare de normalitate. Și biologia lui ar fi modificată. Și biologia lui ar fi modificată constant. Dacă tu te intoxici cu toate lucrurile astea, începând de la, nu știu, cola și terminând cu junk-uri, cum am zis, dacă te intoxici cu știri, cu televizor, chestii îngrijorătoare. Exact, cu lucruri nașpa și cu energii negative, entuziasmul nu va veni niciodată peste tine. Dacă nu reușești să-ți cucerești cumva prima cetate. Degeaba te duci tu la biserica X sau la preotul nu știu care să-l asculți dacă tu ajungi acasă și ai băgat felul 1 niște carne și felul 2 niște carne și după aia ai băut un suc și 3 pahare de vin, aceleași obiceiuri. Ok. Nu ai cum. Cred că trebuie să depășești zona fizică. Trebuie să-ți cucerești templul fizic ca mai apoi să poți să ai acces la entuziasm, la fericire, la stări de bine și așa mai departe. Adică să profiți de o nouă biologie sau chimie a omului interior. Da, încearcă să nu mai mănânci atât de multă carne, încearcă să faci mai mult sport, încearcă poate să meditezi, încearcă să stai nemâncat o zi, două,
să vezi cum e, să vezi ce se întâmplă cu corpul tău. Să pui voința la treabă. Să pui un pic voința la treabă cu niște lucruri mici. Consider că de multe ori ne ducem, încercăm să sărim trepte, în loc să luăm cu treapta 1, gen, încearcă să nu mănânci 24 de ore. Să vezi ce să... Nu mori, garantat, nu o să mori. A stat fratele de mâncat 4 zile cel mai mult. N-am murit în 4 zile, e ok. Și am auzit că se poate sta foarte mult, până la 40. Asta 60. 60, uite, știam de 40. Deci cu siguranță se poate trăi foarte mult. Altfel este energia după 4 zile de nemâncat. Mult mai subtilă, vibrația ta este mult mai înaltă. Percepțiile mai bune, mintea mai focusată, poți să te duci în interiorul tău un pic mai mult, îți dai seama ce simți, ce vrei, ce e important, ce nu e important și așa mai departe. Atunci ai avut momente mici sau mari revelatoare pe care tu le-ai trăit și ai putea să descrii unul dintre ele sau două? Da, am făcut o ceremonie, am mâncat, eu nu mănânc carne, gen sunt nemâncător de carne. Am stat aproape 2 luni ro-vegan, am mâncat doar crud. După cele 2 luni ro-vegan am stat 4 zile nemâncat. Și am fost la munte, pe Transalpina, este un loc unde mă duc eu acolo și e foarte nepopulat locul respectiv, adică la un moment dat în munte, că muntele e foarte prietenos, te poți pune și în față așa pur și simplu, e extaz să zic. Și după cele 4 zile de nemâncat, pus acolo pe munte, eu eram fericit fără motiv. Eu nu aveam un motiv pentru care eram fericit. Eu pur și simplu stăteam acolo și mă uitam înspre munte și eram fericit. Dar nu mi se întâmplase nimic. Nu câștigasem la loto, nu mi ieșise vreun proiect măreț, nu se întâmplase nimic extraordinar cu viața mea. Și ai putut să faci acea fericire constantă în tine, să o integrezi, să o incorporezi? Atunci a fost momentul în care am înțeles că fericirea este în directă legătură cu disciplina fizică și mentală pe care tu reușești să o ai. Adică dacă nu reușești să fii disciplinat fizic și mental, fericirea o să tot fie o chestie care fuge de tine și tu încerci să o prinzi și să o camuflezi în lucruri materiale, în oameni, în momente și așa mai departe. Și această înțelegere a fost o mică direcție revelatoare pe care te-ai luat-o după. Da. Și o stare de beatitudine fără un motiv poate să mi se pară și în momentul ăsta o idee destul de crazy, știi? Să zici, cred că ai avut un moment în care poate ai luat-o un pic razna, băiatul. Știi? E posibil să nu-ți fi dat seama ce ai simțit, că poate n-ai mâncat, poate te-a luat vreo anemie, cine știe. Dar în momentul în care trăiești momentul respectiv și îl simți în interiorul tău, atunci îți dai seama că nu e nici anemie, nu e nimic. Îți vine pur și simplu să dansezi într-un picior. Îi provoc pe oameni să încerce să stea o zi nemâncați. La cât timp? O dată pe săptămână. Okay. O dată pe săptămână. 24 de ore. Te trezești dimineața, nu mănânci nimic. Pot să-ți spun cum fac eu. Beau o cafea neagră în ziua respectivă, nu mănânc nimic, beau doar apă până seară și mănânc abia a doua zi dimineață. Deci sunt mai mult, sunt vreo 30 ceva de ore. Dar a doua zi dimineață o să te trezești ca și cum abia te-ai născut încă o dată. Nu mai zic, după 2 zile, după 3 zile. Dragii noștri prieteni, acesta este un exemplu și momentul Radu revelator a fost și poate să fie un instrument de conduită interioară și pentru noi. Radu, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău și ceea ce oferi dinăuntru, pentru că ai ajuns într-un loc unde poate să fie o inspirație pentru mulți oameni și sper să mai prindem pe Radu ca să ne mai energizeze cu puterea interioară pe care o are. Mulțumim foarte mult! Mersi!